Pești și fete, eu sunt Lupu și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi vom descrie toate cutiile pe care le am. Nu prea am așa multe cutii, dar să fie acolo. Puteam am. Sperăm că o luăm picioara să nu ai. Uite, am început să-mi dăm cel. E clar. Începem așa. Auto 4 3. Hai că e multe. Luăm de astea. Hai, uite că nu mai pică. Pe fata să te riche, dar bine asta nu mai are. Au, nu rică. Oh, 7 zile, vezi că e bun. Încă 3 zile. Încă o zi, cam puțin chiar, dar încă 3 zile și acum mai dăm. Mi-a dat scarul permanent. Nu cred. Mi-a dat scarul permanent și îmi place nor. Asta. Dar ce sunt? Mi-a dat scarul ăla? Care-i faza? Asta n-a zis, că dacă am zis că tot nu apă la bun. Și ca ideea că la scarul ăla, vă arăt după, de la scarul ăla și cărutarea aia cu 2 domnule. What the fuck, dar ce nu-mi deschide cutiile. Aici au... Deci am luat scarul permanent. Bun. Bine că nu se scuze. E bine la net sau nu? O supăritare asta a mea. Aici știu că e 600 de bani. 1300. 7 zile. Pare mie că l-am bun. Hai să dăm aici. În 4-a, 8-a, pasta e originală. Ăsta mai bun. Scaros. Bă, nu mi-a dat scarul permanent sau ce? O să dau după un refresh la joc, poate să echipăm așa sau... Uite, aici au apa asta e. Uite, vezi. Să uităm aici. Aici suntem și noi. Hai, jucăm în seara asta, facem și guild. Nu mi-a dat scarul, mă. Păi de ce mi-a părut că nu mi-a dat, mă? Garena. Deci
jocul băgâi, nu știu care-i faza, dar... Să vă anunț că o să mai deschid încă un canal de YouTube, să-l am acolo în caz de ceva, poate de asta nu mai pot mai plăti sau ceva și... Să-l am acolo. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Să am un al doilea canal, cum ar veni, să tot să postez. Așa că nu uitați de mare like, share și subscribe. Oh man, I should have finished those. Deschiderea de cutii. Uite acum. Da, tot nu l-am în fine. Ce zic? Dă-mi MP5. Lasă-l pe ăsta. Oh, nu mă umești pe mă. Pune pe ăsta în mână. Așa că Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Ciao.